Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Oameni cu Poveste. Vă spune Liviu Dumitrașcu, realizatorul emisiunii. Poveștile de altă dată se pare că s-au perimat. Se vrea azi orice cosânzeană o mândră europeană, iar făt frumosul acestei ere nu ale cal, ci cai putere. Și totuși, omul, avem norocul, mai poate să sfințească locul. Profesor universitar emerit, doctor inginer, Corneliu Berbente, Politehnica din București. Stimați telespectatori, sunt convins că îl mai așteptați pe carismaticul profesor universitar, doctor, inginer, fizician CS1, Coca Pascovici, să revină în studio, iată că a și făcut-o, cu multă bucurie, încercând să continuăm ceea ce am început în primele două emisiuni. Vă rog să-mi dați voie să îl salut pe domnul profesor. Domnule profesor, bine ați revenit în studioul nostru București TV la Oameni cu Poveste. Mă bucur foarte mult că avem ocazia să reînnodăm discuțiile începute în episoadele Știți cum este vorba la emisiuni? Faci un nod și zici că e nouă emisiunea. Da. Domnul profesor, n-ați lipsit, sincer. Știu că ați fost în Germania, bine v-ați înapoiat, practic, în România. Am înțeles că deocamdată nevaccinat, dar în curând va avea loc și acest eveniment. Păi bine. Apropo de vaccin, cred că nu putem să evităm cuvântul COVID, așa cum nu putem să evităm în emisiune nici acel cuvânt cheie, radiație. Dar vă zâmbiți, înseamnă că nu spun prostii deocamdată. Să vedem în timpul emisiunii. Emisiune pe care am intitulat-o O viață trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară, al treilea episod, și are și un titlu, Alternative energetice. Alternative energetice. Multe cuvinte cheie, este un bombardament. Sigur că vom demitiza totuși, revenind puțin la primele două emisiuni, mai ales la ultima parte a celei de-a doua emisiuni. O viață trăită pe care o trăiți încă totuși, da? Apropo de interfața între electronica nucleară și fizica nucleară. Eu aș începe cu o întrebare de încălzire. Ce mai fac nemții dumneavoastră? Nemții din Köln, am înțeles, da? Nemții în Köln, de la Universitatea din Köln, una din cele mai mari universități din Germania și Institutul de Fizică Nucleară, nu și-a întrerupt activitatea în toată această perioadă de COVID, cum ați Da, e un cuvânt cheie, asta este. Însă, cel puțin lucru cu studenții direct este pe cale electronică, într-un program Zoom, cum este peste tot în lume, însă activitatea la cele două acceleratoare de particule de la Köln nu poate fi făcută electronic la distanță, deci experimentele și-au continuat tot timpul, să zic așa, cursul normal. Din acest punct de vedere, cel puțin experimental, la cele două acceleratoare, nu a fost nicio întrerupere din punct de vedere al COVID-ului, să zic așa. Bineînțeles că a fost în institut, e mai puțină lume, numai cei care sunt obligați sau își desfășoară activitatea, în special în domeniul hardware, care nu poate să fie făcut pe cale electronică. Am îmbrățișat, acum îmbrățișez această parte din fizica experimentală. Am fost aproape tot timpul la institut. Domnul profesor, dumneavoastră vă este teamă de radiații? Sunteți un om nuclear după mine. Profesional am început toată activitatea profesională în mijlocul radiațiilor. La început, în anii 65, când am început eu, nu erau măsurile de radioprotecție care sunt acum.
Așa încât m-am născut profesional în radiație și probabil că din cauza asta nu am teamă. Desigur, am respect și dacă tocmai pentru că m-am ocupat tot timpul de măsurarea lor, știu și efectele negative alături de cele pozitive. Dar nu știu, dacă greșesc, vă rog să mă opriți și să mă corectați. Am putea face o comparație între radiații și COVID? Cu radiațiile trăim bine totuși, dar cu COVID-ul? Da. Comparația poate... Mi se pare absurdă, da? N-aș face comparația. În primul rând, sunt ordine de mărime. Virusul este de 10 de nanometri. Iar la doza de radiații... Celelalte sunt sub angstrom, deci sunt 3-4 ordine de mărime. Diferența nu le-aș compara. Radiația electromagnetică este electromagnetică, fără masă de repaus, deci, dar teama de necunoscut, eu cred că este singurul element comun sau printre elementele comune. Deci din psihologia omului poate să asemene teama de virus cu teama de radiație. Am înțeles, nu vreau să bavardez eu foarte mult. Revenim la Germania. În emisiunea a doua, cred că mi-amintesc eu bine, ați pronunțat două cuvinte nemțești. German Angst. Am corectat bine? Am zis bine, da? Da, m-am uitat în dicționar. Angst. Teamă germană de filierele nucleare sau de centralele nucleare. Mai este valabil acest concept și acum, că doar venirăți din Germania? Este valabil și se poate discuta foarte mult despre German Angst. Ei au luat și acest, în general, nemții când fac ceva, fac foarte serios. Da, trainic. Este adevărat. Deci, pornind de la German Angst, ei au dezvoltat o tehnologie alternativă, dar dezvoltând absolut totul aproape de la zero, practic imediat după Cernobâl, deci de la începutul anilor 1990, se dezvolte industria eoliană, deci infrastructura. Vântul, da. Deci folosirea vântului, au învățat extraordinar de mult, au făcut și foarte multe greșeli, respect foarte mult pentru că ei le recunosc și acum încearcă ca o etapă superioară, a doua, a treia generație de turbine eoliene, sunt campioni mondial, au subvenționat extrem de mult în această direcție și acum sunt roadele acestei dezvoltări, exportă în majoritatea țărilor cele mai bune turbine eoliene. Poate că o să apucăm să discutăm. Nu, sigur, cu siguranță, mai ales că ați pregătit și câteva materiale. Dacă vom avea timp, este deci sper să vină și la noi vântul, da? Vântul, soarele, da? Din păcate, da. Să discutăm puțin mai târziu, pentru că sunt foarte multe detalii care contează. În general, într-o dezvoltare tehnologică de succes, se bazează pe rezolvarea detaliilor și nu principiilor. Interesant. La nivel de principii, suntem cu toții principiali. Mă rog, unii mai optimiști, alții mai puțin optimiști, dar detaliile sunt cele care hotărăsc succesul sau insuccesul unei dezvoltări. Domnul, îmi dați voie să vă citesc, vă rog, da? Sunteți și citat și citit. Profesor universitar doctor Gheorghe Pascovici. Subscriu cu mare convingere la ideea că energia nucleară este riscantă, dar nu poate fi înlocuită. Pentru un viitor foarte apropiat, nu mai departe de anii 2020-2030, comunitatea internațională este decisă să dezvolte generația a patra de reactori nucleari pe un principiu nou de securitate nucleară. Reactor sau reactoare, deci generația a patra.
Vă mai mențineți această afirmație? Este de vreo 10 ani aproape. Deci, din cauza accidentului de la Cernobâl, Și ați pronunțat un cuvânt am cheie. fost nevoit sau solicitat să dau foarte multe interviuri, cred că s-au adunat vreo 5-6... 6 interviuri am numărat, eu ce-am găsit pe net, da? Da, 6 interviuri. Și acest citat la care vă referiți, mă bucur că exact acum, în anii 2020, este din ce în ce mai actual. Este, da? Nu numai ca energia nucleară pe bază de fisiune, dar și cea de fuziune, care încearcă să iasă la liman. Deci sunt convins că este un viitor deosebit al energeticii nucleare. Recunosc că în momentul acela nu mi-am dat seama de dezvoltarea impetuoasă a variantei eoliene, deci energetica eoliană pe bază de turbine eoliene au fost dezvoltate atât de mult încât în momentul de față sursele se cheamă și regenerative sau neregenerative, cele vechi pe bază de hidrocarburi și cele noi, inclusiv hidroregenerabile. Dacă îmi dați voie să glumesc, cele vechi sunt noi și cele noi sunt vechi, da? Nu chiar așa, sigur. Da, și cuvântul regenerabil trebuie puțin, cel puțin la energii, discutat. Și o să avem... Da, și aici sunt foarte multe aspecte de detalii, fațete, dar în orice caz vreau să spun că varianta regenerabilă a depășit anul trecut procentual varianta neregenerabilă. Nimeni n-ar fi crezut 20-25 de ani înainte că Germania, unul din cele mai dezvoltate state, vor reuși acest lucru și au reușit. Domnul profesor, ați pronunțat iar un cuvânt cheie. Imediat o să-l rog pe carismaticul nostru regizor Andrei Florescu să afișeze primul material, fisiunea nucleară, nu înainte, de a reaminti telespectatorilor că în anul 1986, ajungem și la 26 aprilie 1986, erați proaspăt uns director tehnic la IFA. Greșesc? Da, nu, la IFIN. La IFIN, perfect. Pe vremea nu la era IFIN, da? IFA. Și mai spun ceva, iar vă citez, Dorel Bucurescu și George Nicolescu și mai ales Petrică Șandru și Mircea Oncescu au fost echipa mea de bază prin care am încercat să evităm spectacolul politic, exagerările de orice fel, într-un cuvânt, să implementăm acel necesar bun simț tehnico-științific. Ne referim la consecințele Cernobâl, 26 aprilie. Haideți să vedem materialul, că acolo am văzut că în centrală există Cernobâl. Te rog, Andrei, iar. Deci, într-adevăr, în 86 am nevoit, a trebuit să conduc direct echipa care a efectuat măsurările de radioactivitate, contaminare radioactivă în zona București, dar nu numai în zona Bucureștiului, în toate institutele din subordinea Xenului. Accidentul, probabil știe toată lumea, deja sunt atâția ani care au trecut. Sunt 35 de ani. 35 de ani, da? Deci unul din reactoarele care au fost emblematice pentru Uniunea Sovietică de atunci, RBMK, un reactor mare de 900 de metri, clădirea numai de vreo 70 de metri înălțime, încărcarea barelor se făcea pe sus. Deci un reactor care de la bun început a avut două destinații, combustibilul fiind uraniu foarte puțin îmbogățit, în prima etapă 1,8% și destinația primordială era combustibilul de uraniu ars ca materie primă pentru producerea plutonului, pentru arsenalul de bombe atomice ale Uniunii Sovietice. Însă, paralel cu producerea
plutoniului sau materiei prime pentru reprocesarea barelor de uraniu arse, reactorul, desigur, producea și electricitate. În anterior accidentului de la acest reactor a fost un accident în Statele Unite, la 3 Mile Island, în care comunitatea profesionistă din domeniul energetic și nuclear a impus norme noi de superioare de securitate nucleară. Printre ele era și viteza sau latența maximă de intrare în funcțiune în caz de pierderea curentului electric de 220 a unor ansamble motoare diesel, generatoare de curent alternativ. Trebuia ca aceste generatoare să intre în funcțiune între 15 și 30 de secunde. Era o normă impusă. Testele pe care le-au făcut sovietici arătau 40, 50, 60, 70 de secunde, erau mult prea mari. Și într-o inițiativă locală au zis, domnule, poate că putem folosi acest reactor, în momentul stingerii, la putere foarte mică și numai cu fiecare reactor avea 2 turbine în partea clasică, cu un reactor și presiunea de vapor de apă care mai exista, poate că funcționează câteva zeci de secunde spre un minut, astfel ca să compensăm latența de punere în funcțiune a motoarelor diesel. Această decizie este groaznică din punct de vedere tehnic, pentru că reactorul trebuia să știe prezenta o defecțiune de proiect, de fapt 2 defecțiuni. Defecțiunea extraordinar de mare era o instabilitate puternică, cu un coeficient de reacție pozitiv foarte puternic, la putere mică. Operatorii nu au înțeles acest pericol imens pe care are reactorul și au zis că la putere foarte mică pot funcționa cu un număr foarte redus de bare de absorpția neutronilor, deci frâna, în ghilimele, a un asemenea reactor sunt barele de absorpție. Vom intra puțin și în structura reactorului. Și acest reactor avea un număr foarte mare, vreo 166 de bare, asemenea bare, dar operatorii au zis că, domnule, dacă funcționăm la putere mică, putem să punem numai foarte puține, 6-8, deci 6 erau introduse în reactor, 2 erau semi-introduse. Semi-introduse este și mai rău, pentru că aceste bare aveau conceptual un defect. La început aveau un dop de vreo 30-40 de centimetri de grafit. Ori grafitul este orice, dar nu absorbant de neutroni, este moderator și chiar mărea contribuția de reactor de neutroni termici în dreptul barelor de combustibil. Deci, să spun pe scurt, mai trebuia să pornească o zi înainte, în 25 aprilie, acest experiment. Așa a fost să fie, că au fost solicitat de un consumator din zonă să mai amâne, să rămână în funcțiune măcar o tură. A trecut și tura aceea, nici atunci nu au fost gata, deci s-a întâmplat că acest experiment, care era foarte periculos, să fie făcut de tura de noapte. Și aici a fost o greșeală umană. 2 greșeli umane, în afară de faptul că nu erau introduse barele. Operatorul tânăr care trebuia să scadă puterea reactorului a trecut pe automat, puterea să scadă automat, n-avea voie niciun caz să scadă sub 10%. Ce Dumnezeu a făcut nu se știe, s-a trezit cu reactorul cu 1%, ca să-l crească de la 1% la 7%, deja a fost
toți operatorii erau deja extrem de surexcitați, cu mare greutate au reușit să-l pornească, au pornit experimentul cu unul din cele două turbine. Au mai fost niște mici greșeli, ceea ce pot să vă spun ca să vă exemplific această Chiar vă rog. periculozitate fantastică a acestui reactor în 4 secunde. În 4 secunde. Puterea reactorului a depășit între 10 și 100 de ori puterea nominală. Deci s-a ajuns la 10.000 de megawatts sau 100.000 de megawatts care a generat explozia și poate că este bine că tavanul a cedat la puterea exploziei, astfel încât prin gaura din tavan s-a putut ulterior să se stingă prin elicoptere, prin umplerea golului cu tot ce de materiale, de la plumb, nisip, pietriș, etc. S-a încercat chiar și oprirea cu azot lichid, s-a abandonat destul de repede și s-a încercat importarea extrem de rapidă a unui robot german care dezvoltat tocmai pentru decomisionarea reactoarelor și pentru îndepărtarea deșeurilor active extrem de active, însă și acest robot a clacat din cauza dozei mari de radiație. Electronica robotului a ieșit din funcțiune. Andrei, te rog să mai rămâi puțin la prima imagine, întrucât am văzut că ați completat cele spuse cu sarcofag 1, sarcofag 2, aș vrea puțină vorbire. Deci, să rămânem puțin exact. Urmările, deci în prima etapă, deci schițat acolo cu forma de un mini-nor radioactiv. Din fericire, explozia nu a fost așa de puternică ca o explozie nucleară propriu-zisă, în care ridică norul radioactiv se ridică până la 10.000 de metri, 10 kilometri, chiar mai mult, și este practic staționar, se împrăște pe o suprafață foarte mare. În cazul de față au fost numai sute de metri până într-un kilometru și accidentul urmările din punct de vedere al radioactivității s-a făcut fie pe bază de elicoptere, dar din păcate cu efortul manual direct a multor tehnicieni locali sau din jurul centralei de la Cernobâl. Deci vreau să spun că sunt articole care acum redau chiar participarea unor din Republica Moldova, Belorusia și așa mai departe, din toată Ucraina. Deci au fost mii de oameni care, din păcate, s-au sacrificat, sunt victime directe ale radiațiilor, s-au și numit lichidatori. Datorită lor, să zic așa, beneficiem în toată Europa de contaminare cu un grad de periculozitate foarte mic. Deci, dacă nu ar fi fost acei lichidatori, probabil că am fi avut cu tot o altă istorie, mult mai nefericită. Deci, cu eforturile sovieticilor s-a făcut o mantelare pe bază de beton, a schițat forma de primul sarcofag la începutul anilor 2000, a fost gata, și un efort internațional, aproape 10 ani mai târziu,
un al doilea sarcofag care s-a făcut în afara locului și a fost transferat pe șine până la acoperă sarcofagul numărul 1 și întreg ansamblu a reactorului numărul 4. Sovieticii au crezut că pot și probabil că a fost o decizie foarte eronată de a funcționa în continuare chiar cu reactorul numărul 3, care este lipit de reactorul numărul 4, însă datorită dozelor mari în zonă, doze mari de radiație, au trebuit să oprească în curând reactorul numărul 3. Au mai funcționat mulți, peste 10-14 ani, reactoarele 1 și 2, care sunt la câțiva zeci de metri distanță de reactorul 3 și 4, însă la începutul anilor 2000 au hotărât să închidă și reactoarele 1 și 2, deci toată întreg complexul. Deci ce vreau să vă spun că viteza de reacție a fost atât de mare, a fost 4 secunde și de-aia când v-am spus că este un defect și un defect de proiectare, viteza cu care sunt introduse barele absorbante de neutroni este circa 20 de secunde, deci este mult prea lent față de viteza de reacție a reactorului, care, din păcate, avea acest defect de proiectare la puteri foarte mici, coeficient de reacție pozitiv foarte, foarte puternic. Domnul profesor, timpul este din nou dușmanul nostru, dar cât suntem încă pe pace, da? Vă spun bine ați venit. Vă citez foarte pe scurt, după care aș vrea să revenim la România în acea perioadă, deci după 26 aprilie 1986. Ce spuneți dumneavoastră? Cum explicăm această tragedie? Vă citesc pe scurt. Toată tragedia a fost, într-un fel, una din consecințele izolării URSS pe durata războiului rece. Nu atât lipsa de documentație, ci refuzul de a studia, de a lua în considerare și altceva decât literatura de specialitate oficială, a dus la neglijarea oricărei experiențe și, în mod fatal, la tot ceea ce s-a întâmplat la Cernobâl. Da, este foarte interesant de analizat. Nu știu care au fost motivele, deci este și potențial o eroare de management. Cât de mult ne duci operatorii unei centrale știind că această centrală are o zonă de maximă periculositate, de instabilitate. Desigur, poți să gândești, domnule, nu are rost să le explic în detaliu acest defect potențial pentru a nu intra în acest domeniu. Dar dacă nu le explici, înseamnă că operatorii care nu sunt doctori, nu sunt superingineri în domeniul respectiv, majoritatea sunt tehnicieni, judecă după propria lor, să zic așa, putere de judecată. Și operatorul principal, în particular, era și secretar de partid, de acolo avea o putere mai mare și a permis să decidă ceva care, în jargonul local, nici președintele Consiliului de Ministri al Uniunii Sovietice nu avea drept să ordone acestor operatori și anume să lucreze cu un număr de bare absorbante de neutroni sub 30. Această, să zic așa, zicală funcționa în toate centralele RMBK, dar și totuși operatorul șef a acestei ture și-a permis să ordone 6 până la 8 bare. Deci 30 era foarte puțin, nepermis de puțin, și el a folosit 6-8
judecând foarte simplu, păi la o putere de 10%, dacă eu am 40 de bare la 1000 de megawatt, la sub 100 de watt, trebuie să am o zecime din 4. Deci asta ar fi 4. Deci eu am 6-8. E o judecată primară, dar pentru că nu i-a explicat nimeni și probabil n-a avut acces la documentația de bază, de fond acestui tip de centrală. Domnul profesor, aș vrea să amintim telespectatorilor că după 25 de ani, de la 26 aprilie 86, mai precis vineri 11 martie 2011, omenirea a fost martora unui nou accident nuclear, Fukushima. Foarte pe scurt, vă rog. Deci Fukushima, într-adevăr, a fost un accident nefericit la care toți specialiștii care au analizat după acest accident nu au găsit erori umane de operare și nici erori umane în proiectare. O singură, să zic așa, lipsă a fost subliniată de unii din specialiști, și anume că gospodăria de apă în partea clasică, neradioactivă, a fost comună la cele 4 reactoare și în caz de accident apare o reacție prin gospodăria de apă comună, în loc ca fiecare reactor să-și aibă accidentul propriu, să se desfășoare după soarta sau evenimentele locale concrete. Prin gospodăria comună, implicit se leagă, se conectează indirect cele 4 reactoare. Dar trebuie neapărat să subliniem, acest accident este urmarea unui cutremur, inițial cutremur ca valoare nouă de scala Richter, este maxim, urmat de tsunami, nu cunosc ordinul de clasificare a tsunamilor, dar dintre cele mai drastice. Deci, nefericit, sigur că cineva își poate pune întrebarea, bine, dar japonezii știau că sunt potențial tsunami, se întâmplă deseori. Da. De ce l-au pus chiar la marginea? Deci nu știu să răspund la această întrebare. Oricum, accidentul este socotit pe scara INES ca accidente nucleare maxime, ca și Cernobâl, însă efectele asupra mediului înconjurător, oamenilor, numărul de accidente evaluate foarte deschis, sunt 2200, față de cele raportate de sovietici 4000, așa zis 4000, toată lumea, toți specialiștii, acum chiar și sovietici, consideră că numărul de victime la Cernobâl este mai mare decât 4000. Sigur că nu putem decât specula, nu avem baza de date ca să putem spune cât. Dar între accidentele care au fost nucleare, deci în istoria energeticii nucleare, sunt 3. A început cu Three Mile Island în 79, un accident pe scara 5 din 7, și ăsta este neliniar în scara INES. Acolo a fost un defect minor, dar o zonă foarte mică din reactor totuși s-a oprit din cauza unei defecțiuni tehnice a unei vane între reactor și partea clasică, vană care era normal deschisă sau a rămas blocată normal deschis, deși traductorii, deci este un efect de combinat și de traductori indicau funcționare corectă, iar operatorul nu a avut prezența de spirit
să-și dea seama de treaba asta și al doilea, care este grav, nu a raportat pe scară ierarhică aceste acțiuni. Domnul profesor, va trebui, e un imperativ, să punem în punct primei părți destul de incitante și, eu zic, interesante și frumos prezentate de dumneavoastră, dar nu înainte. Nu înainte. De a vă întreba ce opinie. Sunt sigur că ați văzut serialul Chernobyl produs de HBO. Care este opinia dumneavoastră? Au fost multe mituri prezentate, ca de exemplu, dezastrul la Chernobyl a produs o cantitate dublă de radiații față de bomba nucleară de la Hiroshima. O a doua explozie a reactorului ar fi putut lăsa mare parte din Europa de nelocuit și așa mai departe. Au văzut cele 5 episoade. Care e opinia dumneavoastră? Pentru că, după mine, trebuie vizionat. Eu l-am văzut. Deci, am văzut, dar sincer să vă spun, până la vizionare sunt cel puțin 3-4 materiale coordonate și comandate de Agenția Internațională de Energie Atomică cu desfășurarea exactă a accidentului. Partea, să zic așa, orice film este analizat și din punct de vedere emoțional și deci partea artistică, sigur că da. Sigur, nu deformează realitatea, desigur că o prezintă, știți cum e, poți să prezinți numai o parte a adevărului, fără să spui că e o parte și atunci cel care vede, care recepționează informația, crede că adevărul este acea parte. Este mult mai serios și mai dificil. Deci, din punct de vedere tehnico-științific, nu aș lua filmul ca bază. Deci este foarte, foarte important și util de vizionat, însă dacă cineva vrea să se informeze exact, sunt materiale și aș recomanda cu căldură cele sub egida Agenției Internaționale de Energie Nucleară, care mulți ani de zile, 20 de ani de zile, a încercat an de an, să adune mai mult material, să sintetizeze. Deci, aceste materiale ar fi, sau sunt pentru mine, să zic așa, indicatoare, sunt cele care indică realitatea așa cum a fost și cum s-au desfășurat evenimentele. Domnul profesor, vă mulțumesc, aș vrea să ieșim din fisiune, urmează fuziunea. Deci, da, iertați-mă, n-aș ieși din fisiune, deci două lucruri aș vrea neapărat. Să vă spun și de ce vreau să ieșim, dar nu ieșim rugându-vă să evidențiați aceste lucruri, pentru că pronunț de acum, după ce prezentați cele două lucruri, cuvântul magic publicitate. Totuși, vă rog, pronunțați cele două lucruri. Deci, cele două lucruri este că, într-adevăr, s-au relatat și noi am relatat ce s-a întâmplat local în zona centrală și pe o rază de 15 kilometri care a fost evacuată. Dar asta este o problemă, o parte a adevărului. Partea a doua adevăr, ce s-a întâmplat în restul Europei. Și în restul Europei, după 5-6 zile în care s-a recepționat foarte mulți din emisiile radioactive, aerosol, de toate felurile de acolo, s-a contaminat foarte multe lucruri după reușita lichidatorilor și de care ați făcut vorbire, da? Deci după reușita lor, practic nu au mai fost contaminări, astfel încât după 20 de ani, tot agenția de la Viena a făcut un fel de summa summarum, care este
procentual față de radioactivitatea naturală în Europa, contribuția suplimentară de la Cernobâl este de ordinul a 2,5%. Vreau să spun că 2,5% este aproape, este egal cu 0, este nimic. Nu putem spune, pentru că radioactivitatea naturală nu este o cifră care zicem că acceptăm 2 milisievert pe an. Milisievert fiind unitatea de măsură. Da. Da. Asta este una. Și al doilea, comunitatea nucleară nu a stat pasivă la asta și a zis că, domnule, noi pentru că imediat și-a dat seama că datorită acestui accident, opinia publică, acceptanța publică va scădea enorm, astfel încât investitorii care trebuie să dezvolte centralele noi nu vor avea succes care. Și atunci, totuși, au dezvoltat o variantă mai mult nu este numai o variantă, ci este o soluție nouă în proiectarea de centrale nucleare, ceea ce ați amintit cu generația 4. Haideți să fim generoși puțin cu cei care ne urmăresc, da? Revin, vă cer permisiunea să pronunț cuvântul magic, publicitate. Sunt partea a doua a emisiunii Oameni cu poveste, emisiune pe care am intitulat-o O viață trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară, al treilea episod, alternative energetice. Invitatul meu, carismaticul, omul deosebit, profesor universitar, doctor inginer, fizician, CS1, cercetător științific 1, Coca Pascovici. Domnul profesor, să mai punem o cărămidă, ați amintit, în pasant, despre generații de reactor sau reactoare. Am reținut eu că deocamdată suntem la generația a patra. Vă rog să faceți vorbire și o atingere cu Cernavodă, să vedem exact unde, o atingere, da? Sau o intersecție, dacă doriți, să vedem unde ne aflăm. Deci, generația a patra de reactor. Așa cum ați și vorbit, enunțând numai. Deci, sunt mai multe generații constructive de reactoare, deci a noastră, Cernavodă și multe altele, în generația 3, în lume există deja generația 3 și jumătate și doar ca idee, cum de exemplu este prezentată acum, generația 4, care a fost propusă chiar înainte de accidentul de la Fukushima și de atunci până acum oarecum stă într-o stare de stand-by pentru că marii finanțatori nu au curajul, cum să spun, pornirii unei investiții de asemenea amploare. Dar este foarte, foarte important să caracterizăm generația 4 prin faptul că răspunde la toate criticile care sunt aduse structurilor de reactoare nucleare existente acum în lume. Și anume și-a impus ca deșeurile radioactive să fie reduse în factor de 10, deci să fie 10% față de deșeurile care sunt acum. Mai mult, una din criticile maxime ale soluției nucleare acum este timpul de viață a deșeurilor, care se întinde până la 2000 de ani. Prin procesul de ardere intensivă în reactoarele din generația 4, timpul de viață a deșeurilor se reduce la 100-200 de ani. Este foarte mult. Sigur. Deci 10% cantitativ, 10% din timp de viață înseamnă foarte, foarte mult. Mai mult, arderea tuturor actinidelor, uran, tot ce acestea sunt niște metale, da? Tot ce există, procesul de ardere să fie de 2 până la 300 de ori mai mare. Deci asta înseamnă
că consumul de combustibil este redus de 200-300 de ori, dar asta are un efect acum, în momentul de față, spunem că rezervele mondiale de uraniu sunt cam la 100 și ceva de ani. Păi dacă consum de 200-300 de ori mai puțin, rezervele mondiale ajunge la 1000 de ani. Și, deci, suma summarum, aceste calități, să zic, dar deocamdată potențiale, nu există încă niciun prototip construit pe baza acestor. Dar cei care vor solicita bani de investiții în domeniul ăsta trebuie să îndeplinească acești parametri. Între timp, prin dezvoltarea soluțiilor eoliene, s-a văzut că s-a rezolvat o problemă foarte mare, deci ca centrală nucleară să nu fie neapărat de putere foarte mare, gen RBMK, deci de la 600-1000 de megawatts, poate să fie mult mai mici, sau ceea ce se cheamă mini-centrale nucleare, dar pe principiul ăsta, generației 4. Ceea ce face ca să construiască centrale modulare de 50, 60, 75 de megawatts, deci cu un ordin de mărime mai mic, astfel încât efectul asupra mediului, prin mărime, să fie mult mai mic, lăsând la o parte că parametrul cel mai important, securitatea nucleară, este gândită astfel încât, în caz de accident, să nu fie nevoie de nicio intervenție externă, să zic, în ghilimele, reactorul se înmormântează local și rezolvă din punct de vedere ecologic. Sigur că este o pagubă economică, dar din punct de vedere a ecosistemului nu este nicio influență în exterior. Deci ăsta este răspunsul comunității energetice nucleare de fisiune pentru viitor. Și în studiile de climă, ceea ce se cheamă Clima 2050, da, la emisiile potențiale de gaze periculoase pentru climă, pe locul întâi a tuturor soluțiilor, inclusiv eoliene, inclusiv solare, inclusiv hidrocarburi, tot ce vreți, hidro și așa mai departe, sunt centralele nucleare. Deci acum se consideră de către cei care analizează influența asupra climei, soluția cea mai sănătoasă fiind soluția nucleară. Din păcate, accidentele care au fost și în primul rând Cernobâl, dar și Fukushima mai încolo, au frânat foarte mult această dezvoltare. Eu am convingerea că lumea este suficient de rațională, vor analiza toate aspectele, din toate punctele de vedere. Deocamdată prețul, din punct de vedere a prețului de cost și a impactului asupra climei, soluția nucleară este de departe pe locul întâi. Ați pronunțat Cernobâl. Avem și noi ciornii negru, da? Avem și noi un ciornii, Cernavodă. Apropo de generația de reactori, avem două unități noi. Deci în clasamentul mondial al securității și a MTBF-ului, deci numărul de accidente, funcționare neîntreruptă și așa mai departe, centralele de tip Candu sunt pe primele locuri. Sunt deocamdată cele mai sigure, așa cum sunt în generația 3, cele mai sigure. Ca să dau numai o comparație cu toate defectele de proiectare și de interpretare, să zic, de către operator a manipulării, să zic așa, de la pupitru de comandă a centralei nucleare, sunt practic imposibile în varianta Cernavodă. Deci nu se poate întâmpla numai un exemplu banal, dacă trebuiau 20 de secunde barelor de absorpție de neutron, la Cernobâl sunt 2 secunde.
numai un exemplu. Deci numărul de traductori, calculatorii de proces, intervenția generatoarelor diesel și așa mai departe, toate sunt în parametri de securitate nucleară ceruți de comunitatea internațională. Deci eu aproape că nu aș face comparație și nici nu și-a impus centrala de la Cernavodă să fie producătoare de combustibil. Sigur că se poate, din uraniu natural se poate ajunge dar nu și-a impus deocamdată nimeni această soluție potențială. Vă rog să trecem de la fisiunea nucleară la fuziune. Nu înainte de a explica puțin ce este fisiunea, ce este fuziunea. Deși par noțiuni ușor de înțeles, dar nu e chiar așa. Sigur, adăugând și sufixul nuclear. Da, deci amândouă avem și un material, nu? Andrei, eu știu că avem un material cu fuziunea, da? Fisiunea este foarte simplă, deci sunt nuclee care fisionează prin absorpția unui neutron, în special dacă este neutron termic, de asta și emite prin fisionare și un neutron rapid care mai departe poate să fisioneze. Deci un fel de reacție în lanț da. Și cu emisie de energie și energia asta este folosită în efect de căldură termică, pe cale termică, ca orice. Deci reactorul de fisiune nu este decât un cazan, să zic așa, care prin efect termic produce vapor de apă, presiune care antrenează o turbină, partea clasică, deci de la apa din circuitul secundar, care nu mai are nimic radioactiv. Partea clasică este o centrală clasică, să zic așa, și partea nucleară bazată pe fisiune. Produsul invers este cel care în natură, în majoritatea stelelor, în care, să zic așa, elemente ușoare, nuclee ușoare, fuzionează, produc un element sumă, deci mai greu, hidrogen produce heliu, și emisie de neutron și de energie. Dacă se poate controla acest proces, atunci este un proces echivalent cu, din punct de vedere a producției de termice, de energie, echivalent cu fisiunea. Sunt instalațiile de bază pe care s-au făcut asemenea experimente, sunt așa numitele tokamak-uri. Da. Tokamak-uri vin tot de la prima dată descoperite de ruși la un institut de renume, Kurchatov, care a produs și prima bombă. Kurchatovul este echivalentul rusesc a Manhattanului american. A produs bomba și bomba cu hidrogen, deci prima aplicație practică umană a fuziunii, din păcate, a fost bomba cu hidrogen, care nu poate fi uitată. Au produs-o și unii și alții. Tokamak-ul de bază este un tor, de asta cuvântul tokamak este o cameră de reacție într-un tor și un câmp magnetic care deci este schitat, care, să zic așa, generează pe axa torului un câmp magnetic foarte puternic. Problema esențială este
este confinarea plasmei. Deci în interior, în această cameră de reacție, să zic în ghilimele, este o plasmă care prin curentul sau prin interacție fie cu laser, fie cu de la experiment la experiment, poate, în principiu, poate să producă și energie, dar ca să producă trebuie ca plasma asta să fie stabilă un timp cât mai lung. Ori v-am prezentat aici numai ultimele, cele mai renumite tokamacuri, tor supra, ulterior reșapat sub forma de vest, și jetul din Anglia, dar este un proiect european. Deci toate au căutat să producă energie. Deci să pe de-o parte, deci spre deosebire de reactor nuclear, deci consumă în primul rând energie, producerea plasmei, producerea câmpul magnetic și așa mai departe. Deci tokamacul are nevoie de o anumită cantitate de putere instalată, energie în funcționare și poate să producă mai mult sau mai puțin. Până acum nu s-a reușit în niciun tokamak, deși sunt peste 250 de tokamacuri în lume, nu s-a reușit până acum. Singurul jetul care a reușit să producă vreo 16, dacă nu greșesc, 16 MW, dar consumând 24, dar tot trebuia să fi produs măcar cât consuma. Ceea ce s-a adus la cel mai mare experiment care acum se construiește, încă nu este gata, ITER-ul. ITER-ul este cel mai mare, este ca loc de funcționare, să zic așa, este va fi de construcție și ulterior funcționare la Cadarache, în Franța, dar este un proiect la care participă peste 35 de țări, inclusiv România, Japonia, Statele Unite, Rusia, absolut toată lumea. Ideea de bază a fost ca prin acest ITER să se producă o cantitate mai mare, de 10 ori mai mare decât, să zic așa, puterea injectată deja îl putem numi reactorul ITER. Din păcate, încă nu s-a pus în funcțiune, va mai dura câțiva ani, probabil că în jurul anilor 25 vor fi primele experimente, dar calculele exacte arată că în loc de 10 ori mai mult, inițial anul trecut s-a considerat numai 1,6. Iar mă scuzați, în 2019, în 2020 deja de la 1,6 s-a trecut la minus 26 de MW. Deci nu va reuși să producă, probabil. Dar nu contează. Experimentul acesta este probabil din punct de vedere tehnologic și al fizicii tokamacului cel mai complex, cel mai dificil, cea mai dificilă dezvoltare tehnologică din lume. Nu, o spune și prețul, sunt 65 de miliarde de dolari. 65 miliarde, ca să vă dați seama, este mai mult decât dezvoltările de acceleratoare de la CERN, Geneva. Este enorm de mult. Dar este enorm de mult și pentru că problema este extraordinar de dificilă. Deci nu contează că bilanțul de putere nu este așa cum a fost. Sigur că contează, este păcat că nu va fi, dar pentru că, cum să spun, chiar și din punct de vedere teoretic,
modelarea funcționării este extrem de dificilă. Ar urma ca după ce ar intra în funcțiune ITER-ul și câțiva ani, de la 5 până la 10 ani de funcționare, să se construiască prima centrală electrică propriu-zisă, care se cheamă DEMO și care ar fi de 3 până la 5 ori mai mare și ca dimensiuni deja impresionantă, 1000-3000 de metri cubi, iar cel puțin ca megawatts termici de ordinul Cernobâlului, deci 2000-4000 de megawatts termici, de circa 1000 de megawatts electrici. Dar mai e până atunci. Probabil că după anii 2050 vom vorbi, sau se va vorbi, noi nu vom mai fi. De ce să nu mai fim? Câți mai suntem, da? Și câți mai se va sunt, vorbi despre DEMO. DEMO va fi cea mai impresionantă dezvoltare tehnică, tehnologică în domeniul energetic pe varianta fuziunii nucleare. Domnul profesor, așa, în câteva cuvinte... Nu, frumos explicat, da? Văd că viitorul ne aparține, e normal, da? Sunteți optimist, nu? Da, oricum. Ba chiar oamenii văzând dificultățile prin care trece teoretic și practic ITER-ul, comunitatea științifică internațională găsește deja alternative. Sub conducerea MIT-ului din America este o variantă numită SPARC, care sugerează că va obține își pune ca temă de proiectare o instalație de fuziune alternativă, echivalentă cu ITER-ul, la 1/3 din preț. În etapa de început, nu vreau să fiu pesimist, dar în etapa de început, mai toată lumea care propune o investiție subestimează detalii, care uneori sunt și ele scumpe și întârzie punerea de funcțiune și așa mai departe. Ne punem o cărămidă, da? Da. Noi avem pregătite câteva materiale, să vedem exact cum stăm și cu fondul de timp, alternative eoliene și solare. Aici, de asemenea, vă mulțumesc că avem pe ce discuta și vă rog să faceți vorbire în stilul dumneavoastră frumos și elegant. Deci, alternativele eoliene le-am trăit indirect în perioada cât am fost în Germania. Nemții, imediat după Cernobâl, accidentul de la Cernobâl, și-au propus, și după accidentul de la Fukushima, și-au propus să dezvolte o alternativă, și anume eoliană. Deci au luat-o de la început, au început prin a proiecta turbine, deci se cheamă un stâlp și o elice, într-un cuvânt este turbină, o turbină eoliană, la începutul anilor 90, doar de 50-60 de metri și doar 60 de kilowatts putere instalată. 60 de kilowatts este extrem de puțin, dar totuși și-au propus să disemineze, cel puțin în Germania, și au construit număr impresionant de asemenea turbine eoliene. Și-au dat seama relativ curând că puterea este extrem de mică, astfel încât rapid au dezvoltat turbine mult mai mari, deci de 1 megawatt, iar în zilele noastre au ajuns la 10
15 MW per turbină. 15 MW pe turbină este enorm de mult. E foarte bine. Este foarte bine, pentru că cât sunt una din problemele este cum distribui energia livrată. Dacă ai 10.000 de turbine sau 100 de turbine, este mare deosebire din punct de vedere al economicității, transferului în sistem și așa mai departe. Este efectul Cernobâl, îl vedeți aici foarte frumos prezentat. În varianta nucleară ar fi fost punctat, ar fi ajuns în zilele noastre la 40-45% din producția de energie. Enorm. Însă s-a frânt totul pentru că investițiile au fost practic blocate. Promovarea unei investiții nu este numai din dorința celui, deci trebuie să ții cont de tot ansamblu al acceptanței sociale. Acceptanța socială conduce imediat la acceptanță politică. Acceptanța politică este suportul finanțărilor. Deci se leagă lucrurile între ele. Iar sugestiv, păcatul, deci asta sunt niște cifre a producției energie electrică sumat pe toate țările OECD. Din păcate, noi încă nu facem parte din OECD, ceea ce este un mare păcat. Dar probabil că cândva în curând, deocamdată, legislația României nu era să zic așa, sincronizată cu legislația țărilor OECD. Vreau numai să vă arăt emisiile de gaze de la cărbune, petrol, gaze în jur de 200-250 unități pe unitate de energie, deci producție de energie, iar eolian și nuclear sunt de ordinul 5 și 10, deci un factor de peste 60-80 în comparație. După aproape 30 de ani de dezvoltare energetică, v-am spus că în Germania, nu numai prin eolian, dar și eolian solar și hidro și biogaz și celelalte, de cele regenerabile, au depășit producția de energie electrică față de cele convenționale, bazate pe cărbune de tot felul, pe petrol, gaze. Dar, prin dezvoltarea impresionantă, au peste 30.000 de asemenea unități de turbine eoliene în general. 30.000. Este enorm. Este o cantitate imensă. Însă, nu toate sunt la fel. M-am spus că în dezvoltare au pornit de la 60 de MW până la... Și au pus, domnule, să le ținem pe toate în funcțiune, este neeconomic. Deci trebuie să demontăm o grămadă din cele din prima generație. Prima generație înseamnă anii 90-2000, deci nu acum 100 de ani. Da? Și cea mai impresionantă dezvoltare este în platou sau bancul, cum se mai cheamă Doggerland, Doggerbank, deci la vest de Olanda și Germania este un banc, deci un podiș care este scufundat, dar scufundat foarte puțin, este scufundat acum vreo 8.000 de ani, de un mare tsunami, probabil unul din cele mai mari tsunami, care a fost în Norvegia, care se cheamă Storegga. Deci de la Storegga, atunci s-a format canalul Mânecii. Până atunci, Anglia era parte de continent. Deci atunci s-a format canalul Mânecii și s-a scufundat tot podișul Doggerland, care
Este un podișul ăsta, deci în bancă acum, în Marea Nordului, în care adâncimea apei este foarte mică, este între 15, 18 și 30 de metri. Și solul, piatra, pe rapodiș, foarte solid. Deci se pretează la plasarea de centrale eoliene mari, din alea la care stâlpul este aproape 200 de metri, din care până în 30 de metri în apă. Ei, sub conducerea olandeză au de gând să-și facă o insulă care să coordoneze logistica de tehnică și umană de coordonare a acestor circa 3000 de asemenea centrale, 3000 centrale de 10 MW fac 30 de gigawatts. 30 de gigawatts într-o centrală este echivalent cu 50 de centrale tip Cernavodă. O centrală, cu 2 unități, da. Da, deci enorm de mult. Au de gând să-l pună în funcțiune în jurul anului 2030. Nu e mult. Mai sunt 10 ani până atunci. Să vedem dacă vor reuși. Da. O scurtă vorbire despre fotovoltaice, vă rog, pentru că... Fotovoltaicele sunt surorile gemene ale, să zic așa, alternative, care au fost dezvoltate în mai toate țările, nu știu dacă mai mult în toate țările, deci extraordinar de mult. S-au încercat toate variantele de suport, în primul rând, suport de corp solid. Deci toate sunt pe bază, nu toate, dar majoritatea sunt pe bază de siliciu, unele sunt pe combinații de semiconductor, unul din grupa a doua și a șasea, A2B6 se cheamă, gallium arsen și altele, structuri fie cristaline, fie policristaline, fie amorfe și așa mai departe, dar cum randamentul de producere din lumină, energie electrică este determinant, până la urmă, aproape general s-au calat pe monocristale de siliciu, deși mai scumpe, mult mai productive în producerea de energie. Deci au o variantă de implementare fantastică de la fiecare casă, să zic câteva, 10 pe casă, până la multe mii. Sunt câmpuri întregi de 10, sute mii de hectare acoperite cu asemenea celule. Problema la solare, mai mult decât la eoliene, problema esențială este stocarea. Solarele funcționează ziua. Cum se magazinează, deci, măcar și pentru zi și noapte, dar nu numai asta. Celulele solare sunt foarte bune, foarte rentabile în țările cu mult soare. Dar țările cu mult soare au și mult praf. În timp se murdăresc, să zic așa, da, și trebuie curățate. Dacă într-o casă sau un număr redus de celule este mai simplu de rezolvat, cele cu sute de hectare acoperite cu atât, se găsesc soluții și acolo, inclusiv cu drone, inclusiv cu, de la bun început, se echipează și cu țevi de autospălare. Din când în când se spală. Problema stocării este, la început a fost o singură soluție și anume baterii de tot felul, dar când ajungi la gigawatts de putere instalată sau de producție de energie electrică, problemele da, sunt probleme. Domnule profesor, nu aș vrea să încheiem, e adevărat, incomplet această 3 emisiune pe care frumos
ați intitulat O viață trăită la interfața între electronica nucleară și fizica nucleară, a treia emisiune, alternative energetice. O parte. Eu vă mai aștept și la a patra emisiune, da? Să avem un care servit de emisiuni, însă mă despart greu de dumneavoastră, sincer. Nu știu cum v-ați simțit la noi, dar vreau să vă spun că sunteți mereu așteptat, mereu veniți cu elemente de noutate și sunteți foarte generos. Domnul profesor, nu știu dacă v-am adus până acum la cunoștință, dar anul acesta, emisiunea la care ați participați și vă rog să mai participați, Oameni cu poveste, sărbătorește deocamdată 5 ani de existență. Noi, cu prietenii mei, încercăm să semnalăm acest eveniment, scrisul rămâne. E vorba de DVD-uri, de emisiuni dedicate. Am aici volumul 22, te rog Andrei, DVD, Oameni cu poveste, pe care l-am intitulat Universitar din România, Universitatea Politehnică din București. Dumneavoastră figurați, evident, și în acest DVD, pentru că sunteți profesor la Politehnică, recunoașteți cupul ăla, da? Deocamdată cu cele 2 emisiuni, deci noi suntem la a 3-a emisiune, urmează și a 4-a, vreau să vă ofer acest DVD cu mulțumiri pentru participare. Vă rog, așa cum obișnuim, cu ce rămânem noi din această emisiune? Sau altfel spus, la moral de la moral. Că apoi o să fac epilogul și cu regret să ne luăm la revedere și să ne mai vedem. Deci, pentru mine, morala este aceeași cu care am început. Deci am foarte mare respect pentru spusele Lordului Kelvin, Thompson, da? că fără măsuri, fără măsurare exactă, tot ceea ce nu se poate măsura nu este știință. Sigur că se poate interpreta, dar asta este baza și legat de dacă ai măsurat și este ceva nou, neapărat trebuie să termini și să publici, pentru că ceva pe care l-ai făcut și nu este publicat, aproape că nu are valoare. Liviu Dumitrașcu, realizatorul emisiunii Oameni cu poveste, mulțumește în mod deosebit domnului profesor universitar, doctor, inginer, fizician, cercetător științific 1, Coca Pascovici, pentru tot ceea ce ne-a oferit, pentru determinare, pentru tot ceea ce ne-a spus. Îl așteptăm în continuare, rămânem deschiși, iar acum, domnule profesor, v-ați obișnuit deja, trebuie să pronunț. E un imperativ, epilogul, avându-l ca autor pe carismaticul profesor de la Politehnică, deci colegul dumneavoastră, e vorba de domnul profesor universitar emerit, dr. inginer Corneliu Berbente. Poveștile devin istorii și vor rămâne în memorie, căci dacă omul cu poveste, cu omul și povestea este, să crezi, povestea te îndeamnă că omul ei ceva înseamnă. Liviu Dumitrașcu, realizatorul emisiunii Oameni cu poveste, vă mulțumește încă o dată, stimați telespectatori, pentru fidelitate și ca de fiecare dată vă promit că vă dau o întâlnire săptămâna viitoare. La revedere!